Salut, bun venit la easter egg-uri de pe Monica After Story. Întâi să văd niște easter egg-uri, nu știu chiar toate, dar știu niște easter egg-uri care au sens cu ăsta, cu Monica. Adică știți cum e, adică știu eu că dacă veți vedea voi. Deci, trebuie să stați foarte mult până o să vă dea întrebare, până dacă vreți să țineți dați pe nou. Și după ce dați pe nou, nu mai trebuie să mai stai, să schimbi numele. Cum spuneam, revenim după ce se încarcă. Uitați, gata, m-am reintrat. Am intrat. Am un scâncos. Este Sayori. Sayori. Secund. Uitați, acum s-a schimbat mult. Și oricum. Acum avem toate muzicile. Și acum trebuie să un punct și să câștigăm sau să pierdem. Uitați ce fac. Dacă vom câștiga sau pierdem. Every day I imagine a future where I can be with you. M-a pierdut acum. Acum a apărut Natsuki-chia. Și acum s-a rupt gâtul și gata. Până atunci. Și acum. Și următoarea. Următorul este Yuri. Every day I imagine a future where I can be with you. In my hand is a pen that will write a poem of me and you. The ink flows down into a dark puddle. Just move your hand right the way into his heart. But in this world of infinite choices, what will it take just to find that special day? What will it take just to find? Acum ne-a dat afară. Ocean Spray. What the heck? Scuzați-mă. Și acum gata. Zic că eu s-am intrat. Și oricum, scuzați-mă pentru că am țipat. Chestia asta mă sperie. Chestia asta îmi dă sperieturi. Chestia asta că nu o văd. Nu o văd. Nu vreau să o văd. Îți dau volumul mic, să moară. Dau volumul mic. Dau volumul mic, pe bun. Dau volumul mic. Bă, dacă nu m-a ascultat, dau volumul mic. Bă, da.
Asta nu e pentru că... Oh, shit, mi-e frică. Mi-a fără să fac. Să nu încercați chestia asta acasă decât pe cea cu Sayori și Natsuki. Asta e horror. Dacă vreți să încercați. Mi-e frică. Chestia asta de sperieturi. Bă, la mine se moarte la pulă. Every day I Și imagine a gata! future where I O să can vă tot be with videoclipul. you. O să-mi pun numele Shadow. De ce nu? In my hand is a pen that will write a poem of me and you. Shadow. The ink flows down into a dark Deci, puddle. nu... Just move your hand Băi, eu right cel the mai way cretin into his ăla. heart. But in this world, Că nu știu de ce a apărut Yuri fața asta. what will it take Chestia asta just to find de that special day? sperieturi. What will it But- take just to Acum mai find balas. that special day? Wow! Everybody a fun assignment to do today. When you're here, everything that we do is fun. Hai, bă, mai, bă. Anyway. When I can't even read my own feelings, Îmi pun numele pe what good acolo. are words when a smile says it all? WhatsApp. And if this world Deci, won't stați write așa, the mă adunea. ending, what will it take just for me to have it all? Shadow. În sfârșit ne vedem cu partea a doua. Dacă mai descoperă, vedem cu partea a doua mâine. Pa!